Ce se va întâmpla în episodul 35 din Fata de la fereastră? Ce ne așteaptă în noul episod? Ce va face Feride când va fi martoră la momentele intime dintre fiica ei și șofer? Cum va reacționa? Oare între Nalan și Hayri chiar începe o poveste de dragoste? Din păcate, Adil își pierde viața în acest episod. Nalan trebuie să facă față unei noi despărțiri dureroase. Haideți să aruncăm împreună o privire. Vă puteți abona la canalul nostru și da like videoclipului pentru a ne susține. Nalan i-a dăruit lui Hayri o jucărie care are o mare însemnătate pentru ea. Când ajunge acasă, Feride rămâne șocată văzându-și fiica și șoferul atât de apropiați. Este complet surprinsă și plină de furie. Strigă imediat către ei și se apropie. Toți cei care o văd pe Feride sunt în stare de șoc. Feride își trimite fiica acasă și rămâne singură cu Hayri. Apoi, Feride îi spune lui Hayri să-și golească buzunarele. Vrea să recupereze cadoul pe care îl primise de la fiica ei. Știe perfect semnificația și valoarea jucăriei pentru fiica sa. În urma acestui moment, îi spune lui Hayri să stea departe de fiica ei. Consideră că șoferul este prea familiar și lipsit de respect. Nu vrea să fie în preajma ei și să-i atragă atenția. Crede că familia Corolu l-a răsfățat prea mult. După ce îl avertizează dur, intră în casă. În timp ce Feride pleacă din saună, le spune angajaților că a auzit un zgomot. Din acest motiv, aceștia o găsesc pe Giana și o salvează din locul în care rămăsese blocată. Feride este curioasă de ce fiica ei este atât de apropiată de șofer. Nalan spune că Hayri este un om bun și că vorbitul cu el îi face bine. Auzind aceste cuvinte, Feride aproape că înnebunește. Îi amintește fiicei sale că a uitat avertizmentele din trecut. Îi reamintește că nu trebuie să fie apropiată de bărbați și nici să aibă încredere în ei. În caz contrar, atât șoferul cât și fiica ei vor plăti prețul. În timp ce Feride părăsește camera, Nalan îi cere jucăria înapoi. Atunci, Feride rupe jucăria și o aruncă pe jos. Nalan este șocată de răutatea mamei sale. Sedat continuă să fie presat la serviciu. Continuă să facă treabă de curățenie. Acum sarcina lui este să curețe toaletele. Le curăță cu dezgust și repulsie. Giana își revine cu greu. Spune agentului de securitate care investigează incidentul că nu a văzut cine a încuiat ușa. Deși a scăpat de moarte în ultimul moment, frica de Feride persistă. Totuși, își dă seama că trebuie să facă ceva pentru a se proteja de această femeie în vârstă. Poștașul aduce extrasul de cont al cardului de credit. Döndu ia extrasul în care se află cheltuielile lui Gülkan. În acel moment este surprinsă de Rafet. Rafet îi ia cu forța extrasul din mână. Spune că îl va examina la firmă și pleacă. Înainte de a merge la firmă, Hayri îi cere lui Rafet o favoare. Spune că un prieten apropiat a venit din orașul natal și caută un loc de muncă. Rafet spune că îl va lăsa pe asistentul său să se ocupe de această problemă. Döndu este foarte speriată. Dacă Rafet vede cheltuielile de pe card, va înnebuni, pentru că la ultima sa sesiune de cumpărături, Gülcihan aproape că a cumpărat tot magazinul. Feride se pregătește să facă un nou amestec. În timp ce Gülcihan o ajută, vede că Giana o sună pe telefon. Este surprinsă că soacra Gianei o sună pe Feride. Când Feride iese din bucătărie pentru a răspunde la telefon, Döndu vine în grabă și panică. Îi povestește ce s-a întâmplat, iar Gülcihan devine foarte neliniștită și speriată. Giana o amenință pe Feride pentru că a încercat să o omoare. Este ca și cum i-ar declara război. Feride spune că Giana a ieșit din saună doar datorită ei. Feride explică faptul că Giana a fost salvată pentru că ea le-a spus angajaților despre zgomot. Se amenință reciproc și încheie conversația. Nalan a ieșit să se întâlnească cu tatăl ei. În acest timp, vorbește cu Hayri. Își cere scuze în numele mamei sale.
Hayri însă este foarte distant și în același timp înțelegător. Nalan nu reușește să dea de Sedat, pe care îl crede la birou. Însă Sedat își lasă telefonul la începutul programului de lucru. Spală vase și muncește. Îi cere insistent telefonul superiorului său. Pune presiune spunând că soția lui trece prin momente grele. Însă vorbele și rugămințile lui nu ajută deloc. În timp ce Sedat țipă la colegul său de muncă, apare Rafet. A venit pentru a-l angaja aici ca spălător de vase pe prietenul lui Hayri. Reacționează la faptul că fiul său ridică vocea. Îi spune lui Sedat să stea cu minte și să-și facă treaba, apoi pleacă, pentru că susține că murdăriile fiului său sunt mai multe decât vasele murdare de aici. Gülcihan o sună pe fiica ei și îi cere ajutor. Îi spune că extrasul cheltuielilor de pe cardul de credit a ajuns acasă, dar îi explică și că extrasul a ajuns în mâinile tatălui ei. Îi cere să găsească o modalitate de a-l lua din buzunarul hainei lui Rafet. Mai târziu, Gülcihan o întreabă pe Feride, care a venit în bucătărie, de ce a sunat-o Giana. Feride îi spune să nu fie atât de curioasă, aproape certându-și cumnata. Trece peste situație cu minciuni. Giana vine să vorbească cu tatăl ei și îi cere ajutor. Vrea o investigație detaliată despre Feride. Spune că este foarte important pentru ea. Ba chiar Giana spune că, dacă tatăl ei îndeplinește această sarcină, îl va ierta. În urma acestui lucru, tatăl ei acceptă să facă investigația. Nalan se întâlnește cu tatăl ei pe malul mării. Este foarte tristă și caută alinare la el. Adil este curios de ce este supărată și la ce se gândește. Nalan povestește că mama ei a fost foarte crudă și dură. Mai mult, i-a rupt jucăria. Acum este sigură că Feride nu o iubește. Adil suferă văzând că fiica lui, care nu și-a trăit copilăria, este atât de tristă. Ca de obicei, este alături de fiica lui cu inima frântă. Încearcă să o sprijine și să-i ridice moralul. Nalan plânge în brațele tatălui ei. Acum are multe întrebări în minte. Adil poartă cu greu durerea și problemele prin care trece fiica lui. Mai târziu, Adil îi propune fiicei sale să facă ceva ce nu a putut face când era mică. Merg să se plimbe cu bicicleta împreună. Feride interzisese și se opusese ca fiica ei să meargă cu bicicleta. Dar acum, mergând pe ascuns cu bicicleta, își iau revanșa pentru acele zile. Se înțeleg să repete asta în fiecare săptămână. Fac fotografii, imortalizând momentul. Selin și soțul ei merg în biroul lui Rafet, încercând să ia extrasul. Însă nu reușesc. Rafet pleacă furios din birou fără să le dea ocazia, pentru că, în general, este supărat pentru cheltuielile făcute. Muzo a venit să examineze portretele pe care Pera le-a făcut pentru hotelurile ei, însă aduce critici dure. Acest lucru nu îi place Perei. Se rănesc reciproc prin cuvinte. Astfel, relația lor se va răci. Rafet se întâlnește, după mulți ani, cu fosta sa iubită. I-a găsit numărul și a sunat-o pe Pervin pentru a stabili o întâlnire. Pervin este foarte serioasă și a trecut prin suferințe. Rafet este curios de ce s-a întors și de ce a luat legătura cu el, precum și de situația ei actuală. În urma acestui lucru, Pervin îi povestește lui Rafet durerea pe care el i-a provocat-o. A fost nevoită să se căsătorească cu altcineva. Dar, pentru că soțul ei a murit, s-a întors la Istanbul. Rafet a părăsit-o când se aflau la un pas de căsătorie. Mai mult, familia și apropiații lui Pervin știau că această nuntă urma să aibă loc. Din această cauză, Rafet a lăsat-o atunci pe Pervin, care era o tânără fată, de izbeliște. Pervin își exprimă liber cuvintele din cauza greutăților prin care a trecut, pentru că, după ce Rafet a părăsit-o, a avut parte de multe necazuri. Pe scurt, Pervin crede că Rafet este cel mai egoist om din lume, pentru că Rafet s-a căsătorit cu Gülcihan pentru bani și viitor.
deși aveau atât de multe amintiri împreună. Rafet spune că este foarte fericit în căsnicia pe care a făcut-o cu Gülcihan. Are 2 copii și afirmă că soarta este cea care i-a despărțit. Totuși, vrea să rămână prieten cu Pervin. Auzind acestea, Pervin se înfurie. Ea crede că Rafet inventează scuze. De fapt, a trăit lucruri mult mai rele decât își poate el imagina. În acest timp, Selen și Levent, care îl caută pe Rafet, își văd tatăl întâlnindu-se cu o femeie și se miră. Totuși, nu înțeleg ce se întâmplă. Feride este curioasă ce a făcut fiica ei cu tatăl său când a venit acasă, însă Nalan nu îi dă prea multe informații. Feride crede că Adil și Nalan, care se văd între 4 ochi, nu o iubesc. Nalan, în schimb, simte exact contrariul. Seara, Sedat iese de la muncă și pornește spre casă, dar își dă seama că, din cauza muncii pe care a făcut-o, miroase foarte urât. Viața i s-a îngreunat brusc. În schimb, Selam și Gülcihan sunt și mai neliniștite pentru că nu au reușit să pună mâna pe plic. Nu vor nici măcar să se gândească la ce s-ar întâmpla dacă Rafet ar afla de plic. Rafet vorbește cu Sedat, care a venit acasă. Sedat crede că munca pe care a făcut-o a fost doar pentru o zi. Este convins că tatăl său îl va ierta. Însă pentru el condițiile grele abia încep. Rafet îi ia cardurile și banii lui Sedat. Spune că de acum este un muncitor plătit la zi. Dacă îi este prea rușine, să mintă când îl întreabă cineva ce muncă face. Nalan îl mustră pe soțul ei, care a venit târziu acasă pentru că nu i-a răspuns la telefon. Sedat spune că a lucrat și că a primit o sarcină nouă la firmă. A fost ținut fără telefon de la începutul până la sfârșitul programului. Nalan crede că soțul ei minte. Sedat însă mărturisește că a spălat vase toată ziua și că tatăl său l-a pedepsit. În plus, spune că miroase foarte rău. Nalan se întreabă de ce ar fi pedepsit, chiar dacă este adevărat. Sedat îi dă răspunsuri mincinoase pentru ca adevărul să nu iasă la iveală. În fața acestora, Nalan râde pentru că îi se pare că soțul ei spune minciuni absurde. Spune că trebuie să se pregătească imediat pentru a participa la cina de seară. La cină, toți simt mirosul neplăcut. De aceea îl presează pe Sedat, punându-i întrebări despre motivul pentru care miroase atât de rău. Rafet nu vrea ca familia să insiste mai mult asupra lui. Spune că l-a angajat pe Sedat ca spălător de vase în firmă. Chiar dacă toți cred că este o glumă, acesta este adevărul. Iar Nalan înțelege că soțul ei nu a mințit. Când Rafet se ridică de la masă, Gülcihan găsește un pretext pentru a-i lua sacoul. Toți sunt foarte mulțumiți pentru că pericolul a fost îndepărtat. Mai târziu, Rafet și Feride vorbesc între 4 ochi. Feride este neliniștită din cauza lui Hayri. Vrea ca acesta să nu se apropie de fiica ei și să-i se arate limitele. Spune că este extrem de răsfățat. Rafet îl apără pe Hayri și spune că acesta este pur și simplu felul lui de a fi. Pe scurt, l-a apărat pe Hayri. Însă Feride rămâne hotărâtă în gândurile ei și, arătându-și nemulțumirea, părăsește discuția. Rafet începe să fie deranjat de faptul că ea se amestecă în toate. Crede că noua țintă a lui Feride este cinstitul Hayri. Adil o sună pe Feride și o cheamă acasă. Spune că locul ei este acolo. De fapt, are lucruri de discutat cu soția lui. Feride vine acasă. Îl vede pe Adil reparând jucăria fiicei lui. Adil îi spune că va mărturisi adevărul lui Nalan. Nu mai vrea să continue această minciună și crede că fiica lor are dreptul să știe. Feride nu reușește să-și convingă soțul. În urma acestui lucru, îi spune lui Adil să meargă și să vorbească a doua dimineață. Adil, însă, se miră că ea a renunțat să-l împiedice. De fapt, Feride încearcă să câștige timp. Apoi, înainte de a părăsi întâlnirea, Feride îi spune lui Adil să meargă la fiicele sale
și să le spună că el este rezultatul unui viol. Ea vrea chiar să le spună că mama lor a murit din cauza lui Nalan. Pe scurt, ea folosește cuvinte dure pentru a-l intimida pe Adil și părăsește întâlnirea. Adil este destul de emoționat și trist. Este prea mult pentru el să suporte. Este conștient că trebuie să le spună, chiar dacă este dificil. Gülcihan deschide plicul pe care l-a furat din jacheta soțului ei. Cu toate acestea, nu este un extras de cont al cardului de credit. Este doar o broșură publicitară. În acel moment, Rafet intră în cameră. El afirmă că este conștient că familia lui a căutat extrasul toată ziua. Părăsește întâlnirea, afirmând că îi va face să plătească pentru aceste cheltuieli. Sedat este trezit în zori de insistența lui Taco. Se duce la muncă cu mijloacele de transport în comun. Acum se amestecă printre oameni. Aceste momente sunt dificile și grele pentru el. Toată lumea este înghețată, deoarece Rafet a oprit încălzirea în casă. Gülcihan și copiii sunt șocați când coboară în sufragerie. Acest lucru se datorează faptului că Rafet a găsit pungile de cumpărături. El continuă să interogheze. Din cauza acestei risipiri, Rafet va lua măsuri mai stricte. El îi pedepsește în acest fel. Gülcihan este copleșită de cuvintele soțului ei. Între timp, Javit o sună pe Gülcihan. Ea reacționează furioasă pentru că el continuă să o sune. Cu toate acestea, Javit spune că nu are intenții rele. El îi amintește că sunt o familie. Chiar dacă Javit divorțează de Gülizar, el afirmă că va rămâne înrudit cu ei. Pentru a clarifica acest lucru, el spune că a donat o sumă mare de bani companiilor lor. Gülcihan este șocată când își dă seama de unde a obținut Muzo banii în timp ce se afla în dificultăți financiare. Adil pleacă de acasă pentru a-i spune adevărul fiicei sale. Feride îl oprește. Din moment ce ai riscat totul, spune-i lui Nalan că tu însuți ai cauzat moartea mamei ei, îi spune ea. Auzind acest lucru, Adil se îmbolnăvește și este zguduit de cuvintele soției sale. El afirmă că a făcut numai bine și a primit rău în schimb. Este rănit că soția lui gândește astfel. Feride nu voia să-l primească în casa lor pe propriul frate care le violase fiicele. L-au primit la insistențele lui Adil. De aceea îl învinovățește pe Adil pentru moartea Semăi. Adil părăsește casa într-o stare foarte proastă. În ciuda tuturor lucrurilor, Feride nu îl poate opri. Ea este șocată de ceea ce s-a întâmplat și nu vrea ca Nalan să afle adevărul. Prin urmare, Feride îl sună pe Hayri. Între timp, Nalan este în drum spre tatăl ei. Feride îi spune lui Hayri să o aducă imediat pe Nalan acasă. Ea spune că nu vrea ca ea să-și vadă tatăl. Hayri o minte pe Feride, spunându-i că va face cum îi spune ea și o va duce pe Nalan acasă. Cu toate acestea, Nalan și Hayri au făcut o înțelegere. Pentru că Nalan a auzit-o pe mama ei vorbind la telefonul cu difuzor al mașinii. Ea va merge să-și vadă tatăl doar pentru a-i face în ciudă mamei sale. Nalan își așteaptă tatăl pe plajă. Adil ajunge cu mare dificultate să-și vadă fiica. Se uită la fiica sa și își amintește cuvintele soției sale. Mai târziu, Adil se duce la Nalan. Îi înapoiază jucăria pe care a reparat-o. Menționează că mai sunt și alte lucruri pe care trebuie să le repare. Cu toate acestea, îi este greu să vorbească. Nalan încearcă să-și calmeze tatăl. Dar Adil insistă să vorbească și să explice. El spune că au făcut ceva nepotrivit și i-au ascuns acest lucru. Dar inima lui nu mai poate suporta. El se prăbușește imediat și cade în brațele lui Nalan. Hayri și Nalan intervin. Ei cheamă o ambulanță și încearcă să-l ajute pe Adil să depășească criza. Dar Adil își ia rămas bun de la Nalan cu aceste cuvinte. Iartă-mă, fiica mea. Nalan nu poate înțelege ce se întâmplă. Adil moare în brațele ei. Crezi că Adil va muri cu adevărat?
Nalan va căuta adevărul? Ce va face Feride după ce s-a întâmplat? Ce ne așteaptă în următorul episod? Te rugăm să ne împărtășești părerea ta despre serial și canalul nostru în comentarii. Ne poți susține abonându-te la canalul nostru și dând like la videoclip. Ne vedem în următorul videoclip. Mulțumim pentru vizionare!